ziua facem o lecție de rezistență materială, un cadru, static nedeterminat și încărcat asimetric. Asta este o sarcină distribuită după un o forță distribuită. Și este după un triunghi, triunghiular. Am pus eu formă așa. Să se verifice cadrul din figura următoare. Se dau Q, sarcina distribuită 2 kN pe metru, el 1 metru, tensiunea normală a manispilului 140 de megapascal. Secțiunea transversală a cadrului este circulară inelară cu Φ 50 interior, Φ 100 exterior. Normal are 1, 2, 3, 4, tot 5 regiuni, dar se vede că axa de simetrie, axa MM este axa de simetrie geometrică, dar este axa asimetrică de încărcare și atunci în punctul Q e un punct principal, adică aici NQ e 0, MZ Q e 0, are numai forță tăietoare. Și asta ne ajută foarte mult. De ce? Aici, deci este simplu static deteriorat, dacă îl luăm, pentru care una, două, HA, VA, VB și HB, patru necunoscute și trei coase de echilibru. Sumă de Fx e 0, sumă de Fy egal cu 0, sumă de MZ egal cu 0. Dar aici, când avem, deci când tăiem, luăm, nu mai luăm 5 regiuni, luăm numai una, două, trei regiuni, tăiem de aici, de la mijloc, la axa de asimetrie de încărcare, avem numai forța tăietoare TQ și o să vină necunoscute una, două, trei, cu trei coase de echilibru, deci problema devine static determinat. Atenție foarte mare. Asta e 2L, L, 5L, L. Aici e Q, forța concentrată FQL, FQL din partea asta. Deci, condiție de echilibru, sumă de Fx 0, sumă de Fy egal cu 0, sumă de Mz egal cu 0, pentru tot cadrul, 3 coații și 4 necunoscute, problema este simplu, static nedeterminat. Că e 4 minus 3 fac 1. Cadrul este încărcat asimetric față de axa MM. Axa MM este o axă de simetrie geometrică și o axă de asimetrie de încărcare. MM intersectează cadrul în Q, punctul Q este punct principal. Aici NQ e 0, MZQ egal cu 0. Încastrăm aici. Aici avem forța TQ e 0, NQ egal cu 0, TQ e diferit de 0, NQ e 0, MZQ e 0, deci nu mai punem. Aici este o încărcare, nu, asta este parabolică, cu Q aici, e 2 pe 3 din QL, distanța de aici este 3L pe 2, asta o și determinăm, centrul de greutate a unei parabole, în cazul nostru este convexă, cum este ea așa, și e 2 treimi din area dreptunghiului, așa, de cărea concavă, da, era alfa. Deci sunt trei regiuni și problema este static determinată, deci este mai puțin de lucru, se află funcția parabolică Q de X cu originea A aici. Q de X egal cu AX pătrat plus BX plus C YX. Derivata întâia, AX pătrat plus BX plus C, deriva fac 2X plus B, cu X egal cu 0, Q0 e 0, Q prin 0 e 0. Și derivata întâia. La x egal cu 2L, Q de 2L fac Q. Condițiile pentru a calcula constantele A, B și C. Sau mai corect să vadă mai bine, Q0. Deci cum o luăm așa, e A ori 0 pătrat plus B ori 0 plus C egal cu 0, C egal cu 0. Q prin de 0, derivata întâia, că este tangentă aici în punctul O, OX, al axei, e 2A plus 2A mulțit cu
0 plus B, B egal cu 0, deci C egal cu 0, B egal cu 0. Q dă 2L egal cu 0 egal cu Q, adică rămâne A ori 2L la pătrat egal cu Q. A egal cu Q supra 4L pătrat. Deci, ecuația parabolei de încărcare e Q supra 4L pătrat ori X pătrat. Rezultanta funcției distribuite parabolic este integral de la 0 la 2L din Q de X de dx, egal de la 0 la 2L din Q supra 4L pătrat X pătrat dx, este Q supra 4L la 3-a, X la 3-a pe 3, care e Q supra 3, 2L la 3-a pe 2L pătrat. Deci este 2, vine Q ori 2L supra 3. Deci o treime din area dreptunghiului. Dacă era concavă, era 2 treimi din area dreptunghiului, deci era 4 pe 3. Rezultanta în acest caz este 2 pe 3 din QL. XG, distanța de la... deci centrul de greutate, de la origine față de centrul de greutate, este 3L pe 2, dar să vedem de ce. Este XG este integral de la 0 la 2L, X, Q de X de X, supra integral de la 0 la 2L din Q de X de X. Asta este rezultanta, în calculatul e 2 supra 3 QL, rămâne integral de la 0 la 2L din X, Q de X de X. Este XG este integral de la 0 la 2L din X ori Q supra 4L pătrat X pătrat de X supra 2 pe 3 QL. Este Q supra 4L factor comun X la 4 pe 4 de la 0 la 2L supra 2 pe 3 QL. E Q supra 4L pătrat aici este 2 la 4 supra 4 2 pe 3 QL pătrat. Este Q supra 2L pătrat, că ăsta e 2L pătrat, supra 4 supra 2 pe 3 Q ori 2L egal cu Q supra 4L pe 4, 4L pătrat pe 4, 2 pe 3 QL, 4 cu 4 simplifică, este QL pătrat cu a doua inversată, cu 3 supra 2 QL. Q cu Q se duce, L cu L se duce, deci este 3L supra 2. Deci, distanța de la origine față de centrul de greutate al parabolei este 3L supra 2. Da, i-am pus-o noi aici, deci e o parabolă, eu credeam că e dreptunghi, dar am văzut că este parabolă totuși. Așa am gândit-o, e perfect, e mai bine să mai punem ceva matematic. Avem 1, 2, 3, 3 regiuni și una, 2, 3 necunoscute. Problema e simplu, stat tenetena, ridicăm, deci calculăm forța de reacțiune VAH și TQ din condiții de echilibru ale barei ăștia. A jumătății de cadru. Sumă de E fixe 0, HA egal cu 2QL pe 3, forța de orizontală, sumă de E fixe egal cu 0, TQ plus VA minus QL fac 0, TQ plus VA egal cu QL cu azi verificare, aflăm sumă de momente, aflăm pe TQ și pe VA din sumă de momente egal cu 0. Și aici, sumă de MZ față de A e 0, față de A. Deci o să vină, și luăm pozitiv sensul acea sornic. Deci o să vină, aplicăm aici teorema lui Varignon. Momentul tuturor forțelor distribuite după parabolă față de punctul A e momentul forței rezultante față de punctul A, egal cu momentul forței rezultante față de punctul A. Duc rezultanta aici cu roșu, dau brațul peste forței cu plus. 2QL ori 2L. Deci 4QL pătrat pe 3. Forța F o duc aici cu violet, forța ori brațul, brațul este L, este QL ori L. Și TQ o duc pe TQ aici, ăsta este brațul 3,5L, dar brațul este cu minus. TQ ori 3,5L. Și de aici aflăm pe TQ. Ia să vedem că asta am făcut. Minus TQ ori 3,5L plus QL ori L plus 2QL supra 3 ori 3L pe 2, exact ce am zis, egal cu 0. Simplificăm prin el. TQ ori 3,5 egal cu, că dau în partea ilaltă, cu QL plus, aici 3 cu 3, plus QL. TQ e 2 supra 3,5 QL, deci este 0,57 QL. TQ 0,57. MZ pentru a afla pe VA, MZ față de Q e 0. Luăm pozitiv tot sensul acea sornic și o să vină H-ul cu albastru.
forțul brațului cu plus. Deci HA ori 2L. Asta o altă rezultanta. O pun aici cu verde. Brațul e cu minus. Minus 2QL supra 3 ori L pe 2. Distanța de aici, de aici, deci de aici până aici este L supra 2, că ăsta e 3L pe 2 și ăsta e L pe 2. Veau e așa în sus, am pus-o cu verde, dau brațul peste forță, e 3,5 și cu plus. Plus veau 3,5L. Mai este F. Forța F, brațul 2,5, este cu minus. Minus QL 2,5L. Împărțim prin el și o să vină 3,5 VA egal cu QL supra 3 plus 2,5 QL, HAU este 2 QL pe 3, înmulțit cu 2L, fac 4 QL pe 3. Aducem QL, supra, QL factor comun împărțit la 3,5 și o să vină aici minus 4 pe 3 plus 1 pe 3 plus 2,5, aici minus 4 pe 3 și minus 4 pe 3 plus ăsta de aici este e minus 1, e 1,5 împărțit la 3,5, 0,42 QL. VA-ul. Să vedem dacă este îndeplinită ecuația de verificare. VA 0,42 QL, TQ 0,57, HA e 2 QL pe 3, 0,66 QL. VA plus TQ egal cu QL ecuație verificare, 0,42 QL plus 0,57 QL, 0,99 QL, sumativ QL. Deci, forțe de reacțiune le-am calculat și acum sunt trei regiuni, o luăm pe bucăți, trasăm diagramele de momente încovoitoare, de forțe axiale și forțe tăietoare și, pe urmă, vedem care este secțiunea periculoasă. Am pus aici și tot, absolut. Deci, avem Y1, X2, X3. Da? Și aici e trasarea lor, revenim, am trasat direct diagramele. Regiunea 1. Prima regiune este asta, Y1, aparțin de la 0 la 2L. Regula de semn este așa, TU și MZ. Regula de semn pentru efortul interior e pozitiv. Q de Y este Q pe 4L pătrat, Y pătrat, sarcina distribuită parabolic, rezultanta este integral din QY pătrat de Y la 4, deci 4L pătrat, asta, că aici variabilul este Y acum, HA e 0,66 QL, VA 0,42 QL, forța axială este asta și cu minus, e minus 0,42 QL, forța tăietoare este minus 0,66 QL, deci 0,66 QL cu plus minus rezultanta forței distribuite. Integral din QY1 de Y1 este integral din Q, 4, Q supra 4Y pătrat Y pătrat de Y e Q supra 4Y pătrat Y la a treia pe 3 este QY la a treia supra 12 el pătrat. Deci asta este forța tăietoare 0,66 QL minus QY la a treia pe 12L pătrat, parabolă cubică. T în punctul 0 e 0,66 QL, T în 2L fac 0,66 QL minus Q supra 12L pătrat pe 2L totul la a treia, e QL factor comun, 0,66 minus 8 supra 12, care e 2 pe 3 și 0. Forța tăietoare este 0. Deci T de L e pozitivă, unde derivata întâia, deci derivata întâia este minus QY pătrat sau 4 el pătrat, derivata a doua minus QY supra 2L, mai mică 0, e concavă și nu are puncte de extrem. E în punct de extrem este un origine. Dar ăla nu ne interesează. Momentul este integral din forța tăietoare. E 0,66 QL minus QY la a treia pe 12L pătrat de Y, e 0,66 QL Y minus Q supra 12 L pătrat ori, Q, ori Y la 4, integral din Y la 3, Y la 4 pe 4, plus o constantă de 1. Limită când X3 0, Y mai mic că 0 de MZ Y este 0. De ce?
în punctul A este articulație fixă, avem mai V și așa, nu avem moment, deci de-aia momentul aici este 0. Și am folosit metoda integrării. Ați văzut că e mult mai simplu, D-ul e 0, atunci momentul este 0,66 QLY minus QY la 4 cu 48 el pătrat. MZ0 este egal cu 0, MZ în duel fac 0, 66 QL ori duel minus Q pe 48, pe el, 48 el pătrat, duel totul la a patra, QL pătrat factor cu 1, 0, 66 ori 2, minus 16 pe 48, să simplific 1 pe 3, deci este 1,32 minus 1 pe 3, 0,987 QL pătrat. Derivata întâia, derivata a doua, și acum valorile astea, aici le găsim la trasarea diagramului. Forța axială a fost minus 0,42 QL. Forța tăietoare, aici a fost 0,66, a fost 0. Aici a fost 0,57. La distanța el. Da, nu, să vedem. Da? Momentul. Momentul este... așa, o funcție polinomială, 0,987 QL pătrat aici, rabaterea, trecem la regiunea a doua. La regiunea a doua avem astea. Deci am luat de aici X2. Regula de semn este asta. N, T, M, Z. Pentru efortul intoare pozitive. H, 0,66 QL, V, 0,42 QL, rezultanta 0,66 QL, da, că e egală cu H-a, corect, și 2L, ăsta e 3L pe 2, ăsta e L pe 2. Forța axială, care e forța axială? H-A minus rezultanta, care e 0. Deci nu avem forțe axiale, e 0. Ia să vedem aici. Pentru regiunea a doua, da, N2 e 0, la fel și pentru a treia. Da, deocamdată suntem la a doua. Hai să punem și pe bucăți, să arătăm. Forța tăietoare. Este tăietoarea. Este asta de aici, V-au, 0,42 QL. Că e cu plus, așa. 0,42. E constantă și să vedem dacă am pus-o aici. E constantă, 0,43 QL. E corect. Aici avem o forță tăietoare concentrată, să avem salt. Aici saltul e egal cu, cu V-au, avem V-aș așa aici și deci ăsta V-au este compresiune. Și la fel aici este H-au, că este forță tăietoare, dă-i saltul de aici, sare din 0 până în valoarea 0,66, deci dacă nu dă saltul este greșeală. Trecem mai departe la moment. Dumneavoastră când ne luați scrie și dumneavoastră și urmăriți fiecare, așa, moment, la moment față de aici, de X2, am pus pe H-a, am dus-o aici, ăsta e brațul, cât e brațul? 2L, dau brațul peste forță cu plus, de 0,66 QL ori 2L, rezultanta asta la altă, o pun aici cu roșu, cu verde, o duc așa, e cu minus. 0,66 QL ori L pe 2. Cine mai dă moment? Atât. A, V-au. V-a o duc aici cu violet, dau brațul că este X2, brațul este cu plus. Plus V-a ori X2. Deci, ăsta este momentul. Momentul este 0,42 QL ori X2 plus 0,66 QL ori 2L minus 0,66 QL ori L pe 2. O dreaptă, că X-ul la puterea întâia. Am făcut calcule. MZ de X2, 0,42 QL ori X2, QL pătrat am dat factor cu 1, 0,66 ori 2 și 0,66 ori 1 pe 2, deci e 0,42 QL plus 0,99 QL pătrat, este o dreaptă. În 0 fac 0,99 QL pătrat, MZ în el 0,42 QL pătrat plus 0,99 QL pătrat, este QL pătrat factor comun, 0,42 plus 0,99, 1,41 QL pătrat. Și o dreaptă și nu avem probleme cu el. Ia să ne dăm. Aici e 0,97, aici 1,41. Este o dreaptă. Trecem la ultima regiune.
ultima regiune, o luând în dreapta, că este mai puține elemente de calculat. Deci o luând în dreapta de aici, x3 de la 0,25L, ăsta e forța tăietoare TQ, e 0,57QL, dau brațul forță, asta este forță tăietoare de aici cu minus, forță axelănare, NX30, TX3 este minus 0,57QL, că e, așa e pozitiv, ăsta este regula pentru efortul interioare pozitive, momentul este plus TQ ori X3, 0,57QL ori X3, este o dreaptă, MZ în 0 e 0, MZ în 2,5, fac 0,57QL, 2,5L, 1,45QL pătrat. Ne uităm să vedem ce am pus și noi pe aici. Deci aici e 0 și 1,42. Este toate frumos. Și salturile și la forțele axiale și la forțe tăietoare. Dar e bine că să trasăm diagram de forță tăietoare. Cum să spun eu, mi-ajută să fac momentul, că integrez forța tăietoare și dă momentul. Forța axială e bine, că se iasă saltul, că dacă nu este ceva, înseamnă că s-a omis ceva, s-a produs o mică scăpare și trebuie să o remediem. Nu trebuie să. Acum, care e MZ maxim? Ne uităm pe diagram. Nu avem de unde să știm. Așa, e 1,41QL pătrat, ăsta e maximul de aici, din Q2. Perfect. Deci este 1,41QL pătrat, 1,41Q e 2 kN pe metru, lungimea este 1 metru, la pătrată simplifică cu ăsta, fac 2,82 kN pe metru. Care 2,82 ori 10 la 6 N la 1000 metru. Kilonton metru, fac 10 la 6 N în metru. Modul de rezistență minim este pi supra 32 de mare, pentru că de mare la 4 nu este de mic la 4. E pi supra 32 ori 100, 100 minus 50 la 4, s-a dat 10 la 4 factorul comun, 10 la 4 minus 5 la 4, 32 ori 10 la 2 milimetru la 3. Aici se simplifică, rămâne 100 pi supra 32, pentru că 10.000 minus 625, ne dă 92.038,84 mm cu modul de rezistență față de axa OZ. Sigma maxim, Z maxim pe WZ minim, mai mic sau egal cu sigma admisibil, relația de verificare. Sigma maxim, 2,82 ori 10 la 6 într-un metru, supra 92.038,84 mm cub, ăsta simplifică, ne dă newton pe metru pătrat, că megapascal, e 30,63 megapascal. Deci tensiunea normală maximă, 30,63 MPa, mai mică decât tensiunea normală admisibilă, 140 MPa. Cadru verific. 1 MPa fac newton, 1 newton pe milimetru pătrat, 1 kN metru fac 10 la 6 newton pe milimetru. Deci atenție și dumneavoastră că unii nu dau importanță simetriei și antisimetriei. Eu simt că pe timpul meu nici n-am făcut-o. Păi asta te ajută. De ce nu faci? Deci, dacă te ajută, trebuie să o dai. Da? Păi cât lucram? Lucram enorm de mult și era stat inetenat. Adică nedeternarea. Păi ce făceam aici? Nu? Când te uitai așa, dacă lucrai 5 regiuni și stat inetenată, păi lucrai, domnule, aici lucrai mult. Și cu parabolă, pe la examen intrai în panică. Dom'le, n-am cum să o fac. Că tu, ca începător, na, cel mai așa un om de 7-8 o face într-o oră jumate. Nu? Dar restul ce făceai? Altul care mergea la prezneală nu făcea nici în 10 ore. Deci, atenție foarte mare. Am pus accent pe simetrie de încărcare, simetrie geometrică sau simetrie geometrică și asimetrie de încărcare, ce sunt punctele principale, cum arată, când se intersectează axa de simetrie cu axa de simetrie, când se intersectează axa de simetrie cu cadrul, în punctul Q, ăla e punct principal, și la încărcare simetrică avem forța tăietoare 0,
la asimetrie avem forța axială și momentul încuvoitor. Deci îmi reduce două necunoscute. Și ați văzut că din static nedeterminat a devenit static determinat. Se ia pe bucăți, se calculează, alții spun că sunt prea multă matematică, n-ai ce căuta dacă nu știi matematică, n-ai ce căuta ingineria. Te duci să vinzi bilete de tramvai. Și aici la fel. Deci asta nu e școală de maestri, e facultate. Se ia automat pe regiuni, pentru că încurci tu ca începători aici la momente te încurci, ia uite, sunt mai multe, dacă le iei așa pe bucăți e simplu ca bună ziua, frumos, nu lizește nimic, nu? Se vede la o poștă că astea două sunt forțe tăietoare, asta forță axială, cine dă moment, astea două, asta axială nu dă moment, aici în secțiune, nu? Și calcula ca lumea, în mod curajos, poți să abordezi o din asta fără probleme, o zi bună și Doamne ajută!